Supă de ceapă. Rețetă simplă franțuzească. Pentru 3 porții se taie 6 cepe, cam 600 de grame. Se pun la călit în 50 de grame de unt. Se gătesc timp de 10 minute, acoperit, la foc mic. Se amestecă o dată sau de 2 ori în tot acest timp. Se adaugă sare și puțin cimbru. După 10 minute se adaugă o linguriță de zahăr, se lasă pe foc 2 minute și se adaugă și jumătate de pahar de vin alb. Se gătește din nou 10 minute și se adaugă 1 litru de supă de vită. Se lasă pe foc până terminăm de pregătit pâinea. Aproximativ 10 minute. Se prăjesc 3 felii de pâine în așa fel încât să fie uscate. Se presară cu brânză de gruier sau cașcaval în momentul în care le-am întors de pe o parte pe alta. Se pun feliile de pâine peste supă și se bagă supa la cuptor, la grill sau la foc foarte mare. În funcție de tipul de brânză folosit, sunt suficiente aproximativ 5 minute la cuptor. Se servește fierbinte și este o supă extraordinar de gustoasă pe care trebuie neapărat să o încercați. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!